Hong Kongul mă șochează. Stau pe toaletă și îmi fac duș. 4 milioane și jumătate costă un apartament. Pe acest pacaj sunt persoane care stau, plătești chirie pentru că dormi în casa scării. Te-ai fi așteptat să vezi așa ceva în Hong Kong, în China? Să locuiești în 10 metri pătrați este inuman. Aici ar fi fost un apartament și au ieșit 1, 3, 4. Homeless-ii plătesc chirie în Hong Kong, dragi prieteni. Cea mai veche meserie din lume este legală. 60% din salariu merge pe chirie. 13.000 de euro pe metru pătrat. Picnic în spatele blocului. Și în acest parc trăiesc foarte multe persoane. Lucruri contrafăcute la prețuri foarte mari. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Bine ați revenit în Hong Kong. În vlogul de astăzi o să discutăm despre lucrurile mai puțin plăcute, despre latura întunecată, despre ceea ce turiștii în mod normal nu ar trebui să vadă, pentru că în momentul în care spui Hong Kong, majoritatea se gândesc la lux, zgrienori, bani, branduri, un oraș care pare perfect. Și da, partea aceea există, ați văzut-o în primul vlog, doar că imaginea aceea este de multe ori o poveste frumoasă pentru cei din afară, pentru noi, pentru turiști. Pentru mulți localnici, Hong Kongul real arată complet diferit. Oameni care nu își permit un apartament normal și ajung să trăiască în niște spații atât de mici încât sunt numite coffin homes, adică pe românește un fel de locuințe tip sicriu. Ați auzit foarte bine, oameni care trăiesc în sicrie și plătesc pentru asta. Din informațiile pe care le-am găsit, ar plăti undeva la 500 de euro pe lună. Imaginați-vă, 500 de euro plătești pentru un apartament decent în București, iar aici, da, asta o să explorăm astăzi. Aș vrea să văd exact despre ce este vorba, cum funcționează, o luăm la pas. A început vlogul din acest loc care este peste tot pe internet, Master Building se numește. Este undeva între ce am văzut în primul vlog și ce o să vedem astăzi. Aici apartamentele sunt decente, nu pot să spun același lucru și despre prețuri. Prețurile sar de 1,5-2 milioane de euro pe un apartament. O să vedem exact câți metri pătrați, o să vedem cu lux de amănunte, așa că rămâneți până la final și am să vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut. În continuare, nu uitați să distribuiți vlogul pentru a ajunge la cât mai multe persoane și să-l ajutați cu un hype. Contează foarte mult, nu doar pentru mine, ci și pentru algoritm, și să vă lăsați într-un mod civilizat părerile în comentarii. Sunt curios să văd cum vedeți voi lucrurile. Sunt foarte mulți turiști în această zonă. Au venit, de fapt, toată lumea, toți turiștii care ajung în Hong Kong vin și aici pentru a face poze cu aceste clădiri. Chiar dacă este numită Master Building, de fapt sunt 5 clădiri. Din păcate, acum noi am prins celebrele schele care ne urmăresc, așa că pozele nu or să iasă ca pe Instagram. Se vede frumos, mai ales pentru poze. Întrerup puțin vlogul pentru că vreau să vă spun câteva lucruri importante despre sponsorul de astăzi, și anume Shav 2, un aparat de ras pe care îl folosesc de foarte mult timp și care chiar își face treaba, iar pentru asta ar trebui să revin în camera de hotel. Shav 2 este gândit pentru persoanele care vor un bărbierit rapid, fără iritații și fără grija tăieturilor. Are o tehnologie numită Cut Free. Practic, lamelele sunt protejate astfel încât să nu atingă direct pielea, dar taie firele foarte aproape, oferind un ras curat și sigur chiar și în zonele sensibile. Haideți să facem testul suprem cu balonul. După cum bine puteți vedea, balonul nu se sparge, rezistă. Aparatul funcționează atât pe piele uscată cât și sub duș, fiind complet rezistent la apă. Îl poți clăti direct sub jetul de apă sau îl poți folosi cu spumă fără niciun fel de problemă. Să nu uit, în acest moment au pe site-ul lor și modelul Gold, modelul auriu, la același preț. În plus are o baterie puternică care ține până la 120 de minute cu o singură încărcare. Se încarcă prin USB-C, asta înseamnă că îl poți încărca aproape oriunde, la laptop, la baterie externă. Are și o lumină LED integrată care te ajută să vezi fiecare fir de păr atunci când te bărberești în zonele mai greu vizibile. Dar foarte important, în această perioadă au o reducere pentru comunitatea noastră. Intră chiar acum pe linkul din descriere pentru a beneficia de ea. Folosește codul COSMIN27 și primești 27% reducere la întreg coșul de cumpărături, adică dacă e să comanzi mai multe produse, oferta, reducerea se aplică pentru toate produsele. Eu le mulțumesc oamenilor pentru că au sponsorizat și acest vlog, iar noi haideți să revenim la ale noastre. Avem și persoane care din asta trăiesc, reciclează cartonul, reciclează plasticul. Este una dintre cele mai
celebre imagini, unul dintre cele mai celebre locuri din Hong Kong. Pare un decor de film, dar v-am spus, este un complex real cu mii de apartamente. Dacă nu greșesc, sunt undeva la 2240-2243 de apartamente în această zonă. Complexul a fost finalizat în 1972. Sunt doar 18 etaje. Cred că clădirea pe care o vedeți acum în imagine este ceva mai înaltă, pentru că acest lucru este vizibil. Și trăiesc undeva la 10.000 de persoane doar aici, în această zonă. Cât pot cuprinde eu într-un cadru. Am făcut o rotire și aici trăiesc peste 10.000 de persoane sau în jur de 10.000 de persoane. Asta înseamnă să ai foarte mulți oameni. Orașul se dezvoltă pe verticală. Avem și șoricei chiar aici. Înainte de a pleca din această zonă, voiam să vă arăt un lucru, pentru că clădirea pe care ați văzut-o ceva mai devreme nu este unicat. Bine, pare că sunt în sufrageria unei persoane, pentru că are bucătăria afară. Priviți, în fața mea, la o stradă de depărtare, avem fix același lucru. Da? Am plecat din acea zonă, așa că nu să găsiți doar acolo acest tip de clădiri, iar aici este mult mai liber, adică rar vezi un turist. Și aici se construiește, se reface fațada, cred. Și drept acolo era mai colorată. Aici este uniform. Până ajungem la metrou, nu am cum să nu vă arăt și traseul, pentru că este în contrast total cu ce am văzut mai devreme. Cam așa arată clădirile pe care le lăsăm în spate. La o stradă depărtare, sticla își face apariția, zgârienori din sticlă, oameni îmbrăcați elegant, la costum, lucrează în aceste clădiri și nu numai. Parcă ne-am teleportat într-o altă lume, dragi prieteni. Și o să ne tot teleportăm în acest vlog cu ghilimelele de rigoare. Andreea, vino pe partea asta. Aici avem o mini cascadă, cred că am exagerat, ca un fel de râu. Ce frumusețe! Acum văd în fața mea un robot care păstrează curățenia, așa că vom intra direct în miezul problemei. Să știți că am căutat foarte mult un tur sau pe cineva care să-mi arate aceste apartamente, pentru că vreau să intru în interior în timp ce vorbesc despre ele, nu doar să vă povestesc. A fost foarte greu să găsesc ceva, până la urmă am găsit un tur. Din păcate nu este privat, o să fim cu mai multe persoane. Este și perioada nefericită, aș putea spune pentru mine, pentru că este anul nou chinezesc. Turul nu o să dureze foarte mult, 2 ore, timp în care o să înțeleg și eu mai bine despre ce este vorba, cum funcționează, după care explorăm pe cont propriu. Aici ne aflăm într-un cartier normal, din câte văd. Ei spun că ne aflăm într-un cartier, sau ghidul nostru de asta spune că ne aflăm într-un cartier sărac. So across the road, there's a pink building and a white building. So they are tenement building built before World War II. Okay, and there's 2 poles at the ground floor, and there's shops on the ground floor, and people live in the upper floors. If you look the end of the street, do you see a light pink building? Yeah. And on the rooftop, there's a white block covered with thin metal. So there's people live there. People has to pay rent. Hong Kong doesn't have natural resources, and these refugees from China moved to Hong Kong. They brought people, skills, and money, and Hong Kong, and they built factories. And Hong Kong has factories. Hong Kong made clothing, plastic, electronics, and watches. And Hong Kong used a very low tax rate and a simple tax system to attract investors to set up business in Hong Kong. So the maximum personal income tax rate in Hong Kong is 17%. Profit tax, 16.5%. Foarte interesant ce am aflat. Guvernul, autoritățile conduc orașul ca pe o afacere. Ei dețin pământul, tot pământul, mențin prețul foarte sus pentru că au un profit uriaș și, din câte am înțeles, nu prea pune preț pe cetățeni. O să dezvoltăm ceva mai târziu. Acum suntem pe fugă. Okay, let's go upstairs. If you are tall,
wash out your hand. Lipsa locuințelor publice i-a împins pe oamenii din mai multe categorii sociale să ajungă să trăiască în astfel de spații. Există estimări care arată că ar fi peste 300.000 de persoane care trăiesc în astfel de condiții. În această cifră intră chiar și tinerii, migranții, vârstnicii și familii care de multe ori ajung să se despartă sau să locuiască separat. Acum, având în vedere câte persoane trăiesc în astfel de locuințe subdivizate, e șocant că Hong Kong nu are un prag legal decent pentru suprafața minimă permisă într-o locuință privată, așa cum există în alte orașe, ca Londra sau New York. Ei bine, acest lucru a dus la o degradare a condițiilor de trai în aceste unități. Okay, feel free to come in. Okay, yes, I don't think we can squeeze everyone. Someone has to stand at the corridor. Okay. I can sit. Yeah, you can try. Okay, yes, please. Cam așa arată apartamentul, dragi prieteni. Suntem undeva la 10 persoane și nu mai avem Okay, loc. yeah. So, there's aircon. It's inside the toilet. Okay, but it doesn't work. Okay, and you can tell the toilet is very small. Okay, how do you feel? Give me some privacy. Close the door, please. Okay. So it's very small, and toilet and shower put together. There's no curtain to split it. So Hong Kong is very humid, and you have to clean everything after shower. Otherwise, there's mold. Okay. The bed? A bed in a cage. Yes, it's a cage. Oh, okay. Hong Kong Free Tour ran this place to do the tour. Okay. So, and then we replicate how a subdivided unit and a cage home looks like. In reality, one subdivided unit will put 4 to 6 cages, depending how high is the ceiling. This man is sleeping between the first floor and second floor. You know, like when you go from one floor to a second floor, there's a space. Yeah. This man is sleeping in that space, and he has to pay rent. Okay, so imagine. So he has to make up his bed every day and night, otherwise going to block people, and he used public toilet for his stuff. Aceasta este baia comună pentru cei care trăiesc în casa scării. Adică nu doar că trăiești în casa scării, plătești și chirie pentru asta. Ne spunea că toate aceste construcții în teorie sunt ilegale, doar că toată lumea știe, nimeni nu face nimic. Guvernul sau autoritățile acceptă această situație. Motivul pentru care acceptă încă nu l-am aflat. Cam așa arată un apartament, dragi prieteni. Aici avem bucătăria, 10 metri pătrați, baia, dușul. Nu știu să înțeleg cum facem. Stau pe toaletă și îmi fac duș. Mai ceva ca în... Cred că și într-o autorolută ai spațiu mai mare. Iar aici este patul, un alt pat deasupra. Ai și muzică. E greu să ieși din pat. Iar pe aici sunt foarte multe persoane care trăiesc, au venit și-au adus cumpărăturile. Vedeți, pe acest pacaj sunt persoane care stau, plătesc chirie. Plătești chirie pentru că dormi în casa scării. Sunt foarte multe persoane în vârstă în această zonă. Este total diferită de zona pe care ați văzut-o în primul vlog. Și acolo avem prostituție, lângă o agenție imobiliară. Să nu uit, apartamentul pe care l-ați văzut mai devreme este închiriat de această agenție care organizează astfel de tururi. L-au închiriat pentru a arăta partea întunecată a Hong Kongului, așa ne-au spus la început. Este un tur strict, lucrurile pe care nu le vezi în broșurile turistice. Ne-a povestit cum voia să cumpere un apartament, costa 6 milioane, dacă rețin bine, în perioada COVID-ului, undeva la 700.000 de euro și a făcut bine că nu l-a cumpărat pentru că acum era pe minus, pierdea 1 milion, plus că trebuia să se împrumute pentru că sunt foarte mulți bani, chiar și pentru Hong Kong. Se spune că aici oamenii fac mai mulți bani, dar din câte înțeleg nu este chiar așa. A lucrat în finanțe full-time, doar că a renunțat pentru a face asta, pentru că munca la birou spunea că este foarte plictisitoare, face același lucru în fiecare zi, te vezi cu aceiași oameni în fiecare zi. Pe lângă asta nu mai reușea, corpul ei nu reușea să mai lucreze după 12 noapte, ca să înțelegeți programul, dar nu a renunțat de tot pentru că mai lucrează part-time, pentru că nu are cum să se întrețină doar din această
activitate, făcând tururi, organizând tururi. Și nu vă gândiți că acel apartament de 700.000 de euro era în această zonă mai, vedeți și voi cum arată, fără zgârienori din sticlă, era departe, pe insula unde se află și aeroportul, pentru că aici ajung și la 1.500.000. Foarte interesantă această zonă. O să vă povestesc ceva mai târziu, după ce trecem. Aici se vând substanțele interzise. Aici sunt persoanele cu probleme, care au cu adevărat probleme, care au probleme cu adevărat. Dar această casă, pe care o vedeți în stânga, se întâmplă foarte multe lucruri ciudate, ca să nu le spun interesante. De asemenea, ne-a spus că avem și foarte multe saloane de masaj la picioare, dar nu asta se întâmplă. Cea mai veche meserie din lume este legală, ne spunea, și cam asta se practică. 80% dintre aceste femei sunt din China. Priviți cum doarme. Te-ai fi așteptat să vezi așa ceva în Hong Kong, în China? Eu nu, dar din câte se pare aceste lucruri există peste tot. Vă spuneam, 80% dintre ele vin din China cu viză de turist, doar că obțin viză doar pentru 7 zile. Și aici apare partea interesantă, pentru că să trebuiască să se căsătorească pentru a obține o viză permanentă, așa ne-a spus ghidul, și se folosesc de aceste persoane care sunt dependente de substanțe interzise. O să vă povestesc imediat ce se termină turul cum funcționează, pentru că este extrem de interesant și toate aceste lucruri merg mână în mână. So if I want to buy a flat in here, 48 square meter, Hong Kong dollar 7.8 million. So that's USD 1 million. $1 milion de dolari. Ok, aici trebuie să revenim pentru că aici este zona care îmi place. Știu cum sună, dar acesta este Hong Kongul care îmi place și nu mă refer la oameni, la casele pe care le-ați văzut mai devreme, nu mă refer la sărăcie, adică nu-mi place să văd oamenii trăind în sărăcie. Mă refer că vreau să văd cum trăiesc cu adevărat, vreau să văd aceste piețe. So Hong Kong is a vertical city. Okay, so first you look at the color of the building. So one color means one cluster. So one cluster means there's an entrance. Counting from the top, 1, 2, 3, 4. Do you see one row has 6 air conditioned subdivided units or cage home? If you look inside, there's a bunk bed. And if you look at the back, in front of the mountains, you see the white building with orange rooftop? Yes. That's public housing. And on the left, you see a blue-orange tall building. That's a private apartment. And on the left-hand side, with all the glass, that's a very famous shopping mall in Shangshaibo. Doamna spune că ne aflăm într-un slum și că autoritățile fac tot posibilul ca să ascundă acest lucru de ochii turiștilor. Ați văzut cum se vede de sus? Dacă te uiți cu atenție, o să vezi paturile suprapuse. La locuri vezi și cuștile, cele apartamentele oamenilor. Încă mi este greu să mă obișnuiesc cu ideea că o cameră este împărțită în 4, în 5, în 6. Am intrat într-o altă scară de bloc. Aici avem cutiile pe șutale. Să putem scrie mai multe. Cam așa se vede de aici, dragi prieteni. Suntem într-un slum, într-o mahala, fix cum ne-a spus ghidul ceva mai devreme. Aici arată ceva mai bine pentru că avem un hostel. Avem și un hostel. Nu înțeleg unde au loc atât de multe persoane într-un bloc așa micuț. Ca să înțelegeți, oamenii își depozitează și lasă valizele afară pentru că nu e suficient spațiu. Am ieșit în lumea reală. Oameni care își trăiesc viața normal nu văd tristețe pe fețele lor, chiar dacă locuiesc în 8 metri pătrați, 9 metri pătrați. În sfârșit suntem liberi să explorăm, doar că v-am zis, dacă nu găseam un astfel de tur, nu reușeam să intru într-un astfel de apartament, să văd cu ochii mei cum trăiesc oamenii, chiar dacă acolo ați văzut și voi, nu locuiește nimeni, practic. Pentru că agenția a închiriat acest apartament, v-am zis și mai devreme, doar pentru a arăta turiștilor
pentru a arăta adevărata față a Hong Kongului, spun ei, spun și eu. Ghidul nostru a repetat de mai multe ori că acesta este Hong Kongul adevărat, așa arată adevăratul Hong Kong și că ei sunt oarecum marginalizați pentru că arată latura negativă a Hong Kongului, că autoritățile nu-i văd cu ochi buni, nu-i privesc, îi marginalizează, v-am zis, și știu foarte bine ce înseamnă asta, știu foarte bine ce înseamnă să arăți, să prezinți lucrurile mai puțin plăcute, lucrurile reale, pentru că în momentul în care arăți realitatea, ești dat la o parte mai de toată lumea. Nimeni nu vrea să se asocieze cu tine. Îi înțeleg perfect. Dark Side of Hong Kong, așa se numește și site-ul lor și agenția. Am plătit 30 de euro de persoană. Poate, dacă aș fi avut mai mult timp la dispoziție, aș fi reușit să intru în contact cu cineva care locuiește în astfel de case și să ne permită să intrăm, să filmăm. Dar este anul nou chinezesc și este haos. Tururi private nu mai aveau, poate că ar fi fost diferit. Aici sunt persoane care vând vechituri și nu numai, un domn care repară un ceas. În această zonă vedem și foarte mulți oameni ai străzii, din păcate. Ne spuneau că nu sunt, ne spunea în glumă, mai în serios, că au și ei oameni ai străzii, dar nu atât de mulți pe cum avem în Europa sau pe cum sunt în America. Cred că am fost 10 sau 11 persoane în acest tur, fiecare persoană dintr-o țară diferită. Apropo de oamenii străzii, în primul vlog vă spuneam că nu sunt, pentru că nu am văzut un singur cercetător și am umblat toată ziua, doar că ne spunea că sunt și acolo, sunt inclusiv în parcul pe care l-am văzut la începutul vlogului, doar că dimineața la ora 6 poliția vine și îi gonește, îi pune în mișcare, pentru că nu vor ca turiștii să vadă așa ceva. Iar am luat-o prin spatele blocurilor. Totuși, sărăcie, dar curățenie. Deci, nu miroase urât. Aici avem scurgerile, o schelă se lucrează, este curat. Acest lucru este de apreciat. Adică vezi lucrurile cu alți ochi în momentul în care oamenii păstrează curățenia. Este paradoxal. Aici avem un magazin care vinde aur, foarte mult aur, iar în același bloc, în aceeași scară, avem apartamente subdivizate, sunt cozi foarte mari, restaurante, bine, și restaurantele sunt micuțe, fructe, legume, mai ieftin față de supermarketul pe care l-ați văzut în blocul trecut. Aici avem o măcelărie, carne de porc, $28, piciorul. Miroase a Crăciun pe lângă. Am gâleat, acolo sunt banii. Nu știam ce pune în la cele găleți. Îmi gândeam că sunt pe post de cântar, dar nu. Acolo ajung banii. Piața continuă și în interior. Este curățenie. Avem foarte mult pește, motiv pentru care este urât pe jos. Dar este aproape imposibil să te apropii de aceste pentru că se vinde la coș, fix cum am văzut în Taiwan. Să știți că nici aici nu miroase a pește. Ar fi fost culmea să nu găsim pește proaspăt, pentru că este extrem de aglomerat. Acum vă spun sincer, nu cred că are timp ca peștele sau carnea să se strice, pentru că sunt foarte, foarte multe persoane. La etajul 2 avem fructe și legume, nu o să mai urcăm. Aici avem camioanele care au dus marfa, pește proaspăt, chiar dacă este ora 14. Avantajul de a fi înconjurat de apă. Cam așa arată scările. Pur și simplu, numiesc că poți să intri. Vedeți ce e aici. Sunt deschise. Nu vreau să mai intru pentru că o să deranjez. Am văzut ușile deschise, adică practic vezi în casă, vezi oamenii în casă și nu e tocmai ok. Și aici avem o scară mai mare, acolo avem o ușă. Să știți că pentru oamenii care trăiesc în astfel de case, casele sicriu, așa sunt numite, sunt diferite. Nu cred că o să reușim să vedem casă sicriu cu ghilimelele de rigoare, dar o să vă las imagini pentru a vedea exact despre ce vorbesc. Sunt casele sicriu, cuștile, cele pe care le-am văzut și noi mai devreme. Sunt mai multe tipuri de locuințe, iar pentru oamenii care trăiesc în astfel de locuri, condițiile pe care sunt obligați să le suporte reflectă direct modul în care statul din Hong Kong vede bunăstarea socială. Pentru că situația este îngrozitoare. Să locuiești în 10
10 metri pătrați este inuman, să dormi în 10 metri pătrați este groaznic, apoi să locuiești, să ai baia acolo, să ai bucătăria, să ai totul e la un loc. Ne-a arătat foarte multe poze, pentru că acel ONG, v-am spus, se ocupă de aceste persoane și ceea ce am văzut este groaznic. Aș vrea să mai intru într-o scară, dar o scară unde să găsesc ușile închise, ușile apartamentelor închise. Este greu pentru că spațiul fiind atât de mic, este foarte cald, se face foarte, foarte cald și oamenii deschid ușile. Priviți câte contactoare avem aici, într-o clădire care are 3 etaje, un apartament, 2, 3, 4. 4 apartamente doar aici. Acum am înțeles, acolo este un apartament, acolo este al doilea. Iar oamenii le-au împărțit, adică au împărțit apartamentul în 5. Fix cum ați văzut mai devreme. Un apartament, aici ar fi fost un apartament și au ieșit 1, 3, 4 aici. 4 apartamente și cine știe câte camere sunt, câte paturi suprapuse sunt în interior. De fapt, da, camere. O cameră reprezintă un apartament. Avem și poliție peste tot, adică nu cred că există o problemă când vorbim de siguranță. Sunt și foarte mulți străini, foarte multe femei din Filipine, din Vietnam, care locuiesc în astfel de apartamente. Au venit pentru un trai mai bun, pentru a face un ban în plus, pentru a-și ajuta familia și aleg să doarmă în astfel de locuințe, să locuiască în astfel de locuințe. Aici avem câteva prețuri, doar că scrie am înțeles că aici 4 milioane și jumătate costă un apartament, dar că nu știu să vă zic câți metri pătrați. Ne-a explicat doamna ceva mai devreme, iar din câte am înțeles din spusele ei, care vorbea din experiență proprie, undeva între 40 și 60% din salariu merge pe chirie. Pentru că pe un astfel de spațiu, pe astfel de cușcă, plătești undeva între 350, 400, 500, poate, în funcție de zonă, de euro pe lună. Dacă plătești 300 de euro să dormi în casa scării, este ireal. Hong Kongul mă șochează. În primul vlog m-a șocat într-un mod pozitiv, iar astăzi, din păcate, într-un mod negativ. Ești și nu ești homeless, adică aici trebuie să ai bani ca să fii homeless. Dacă trebuie să plătești chirie, să dormi în casa scării, homeless și plătesc chirie în Hong Kong, dragi prieteni. Este ireal. Încă încerc să procesez toate informațiile pe care le-am primit ceva mai devreme. Sunt și astfel de clădiri unde avem uși din fier blindate. Aici plătești mai mult, iar apartamentul este normal, spunea ea, are 20-25 de metri pătrați. Cele de 50 de metri pătrați costă 1.000.000 de euro, 1.500.000 de euro. Foarte mulți dintre cei care locuiesc în astfel de apartamente îi găsim în parc. Aici avem femeile care țin Hong Kongul în spate, așa am văzut în presa locală, și pe ele le găsim tot în parc. Foarte multe sunt din Filipine, din câte îmi dau seama, după înfățișare. Cred că este ora prânzului. Cum nu ai loc să mănânci în casă, mănânci în parc. Hello! Și faci live pe TikTok, faci karaoke. Clar sunt din Filipine, pentru că le-am recunoscut zâmbetul, felul în care te primesc. Din păcate au și foarte multe persoane care folosesc substanțe interzise și apropo de asta, ghidul ne-a explicat unele lucruri care sunt șocante pentru mine, nu am mai auzit până acum, adică foarte multe fete din China, pentru a primi rezidența, vă spuneam că trebuie să se rezidența și pentru a primi viză pe termen lung, vă spuneam că trebuie să se căsătorească. Vin aici pentru a face bani, pentru a lucra, pentru a practica cea mai veche meserie din lume, care, te îmbogățește peste noapte, cu ghilimelele de rigoare. Și fiți atenți care este tot procesul din spate, adică ele vin, este o casă pe care am filmat-o, cred că v-am arătat-o atunci, unde cei care folosesc aceste substanțe se adună, consumă, etc. Doar că acolo sunt anumite persoane, anumiți indivizi, unde, bineînțeles, trebuie să plătești, trebuie să ai bani, dar făcând această meserie, banii nu sunt o problemă, adică ele vin pentru 7 zile, în aceste 7 zile fac suficienți bani încât să plătească dealerii, pentru că
într-un fel sau altul, sunt și dealeri. Da, sunt dealeri de fapt, pentru că ei vând substanțe interzise acestor persoane care ajung să se căsătorească cu aceste fete contra cost, adică fetele se căsătoresc cu oamenii străzii, cu cei care au probleme grave din cauza substanțelor interzise. După ce se căsătoresc, această căsătorie nu e fictivă, dar e aranjată, își pot face meseria, pentru că vă spuneam, nu este ilegal, pot să practice asta. Singura problemă este că nu primesc viză, dar după ce s-au căsătorit pot lucra fără probleme. Ne spuneau că 80% dintre fetele din această industrie sunt din China și în mare parte toate au trecut prin acest proces. Da, mai pe scurt, fetele vin, fac bănuți, după care se căsătoresc. Acest intermediar profită la maxim de omul străzii, pe lângă faptul că îl aprovizionează cu acele substanțe. Mulți dintre ei au și apartamente care au fost luate de ei și împărțite în mai multe, ați văzut, în 5, în 6, unde fetele locuiesc, iar fetele plătesc chirie omului, o parte din bani ajung la omul străzii, omul străzii cu acei bani își cumpără substanțele. Este un fel de un cerc vicios, adică el nu are cum să mai divorțeze, chiar dacă ar vrea, pentru că pierde principala sursă de venit și nu are de unde sau cu ce să mai cumpere lucrurile de care are nevoie. Cei ce profită la maxim sunt intermediarii. Mafia profită la maxim, adică ei fără să aibă nimic, niciun bun, fac bani, fac foarte mulți bani. Așa că lucrurile sunt extrem de complicate, dar principalul beneficiar de pe urma acestei afaceri este statul. Aici mă refer strict la apartamente, mă refer la pământ, pentru că nici măcar ei, în momentul în care cumpără un apartament, o casă, îl cumpără doar că nu este al lor, îl cumpără pentru 99 de ani, că nu ai cum să cumperi pământul. Pământul este al statului. Așa că dacă spuneți că în Europa e scump, că în America e scump să închiriezi o casă, un apartament, ei bine, în Hong Kong plătești plus minus 500 de euro pentru un pat într-o cameră. Acea cameră poate fi împărțită cu 10 persoane, cu 12 persoane, ai bucătăria la comun, toaleta la comun, dar ați văzut acolo unde îți faci nevoile, acolo gătești, acolo mănânci, dar Hong Kong arată și așa, mașini scumpe, cum ați văzut în primul vlog, oameni cu foarte mulți bani, doar că așa e lumea, nu prea ai ce să faci. Acolo unde sunt foarte mulți oameni cu bani, sunt și foarte mulți sau chiar mai mulți oameni care nu au nimic, o duc greu, adună cartoane pentru a supraviețui. Cu toate astea, subliniez, pentru că e rar, am întâlnit foarte rar asta, chiar dacă oamenii sunt săraci, e curățenie. Acum că vedem un carton pe aici, pe acolo, este altceva, chiar și în scară e curat. Pereții sunt cum sunt, pentru că cine să-i dea cu var. Sunt foarte mulți care profită de acest lucru și cumpără un apartament sau au cumpărat un apartament, l-au împărțit în 5 și îl închiriază. Chiar dacă este ilegal, din câte am înțeles, nu ai voie, toate sunt abuzive, dar așa funcționează. Cred că aici au pus prosoape, haine la uscat. Avem peste tot anunțuri imobiliare. Aici a reușit să traduc 58 de milioane de dolari. Asta ar însemna 6,3 milioane de euro. Văd două camere, o bucătărie normală. Prețul mediu pe metru pătrat este de 5.600 de euro aici. Dar avem și cu 13.000 de euro pe metru pătrat. Bineînțeles, avem și ceva mai ieftine. Aici ar fi nou 10 milioane acesta, 1 milion de euro. 1 milion de euro vândut deja. Acum ați văzut în primul vlog pe unde trebuie să urci ca să ai astfel de apartamente. Ei spun vedere spre ocean sau spre port, dar vederea spre ocean și vederea spre port poți să o ai și din vârful muntelui. Deci vorbim de milioane de euro pentru apartamente care la noi costă între 100 și 200.000 de euro. 200.000 de euro deja e prea mare ca suprafață față de ce primești aici. Și știți că oamenii se uită și caută apartamente, văd mereu văd persoane uitându-se la astfel de vitrine. Acesta este cel mai ieftin și cel mai 25 de metri pătrați, la doar 700.000 de euro. Un lucru foarte interesant spus de ghidul nostru, ne spunea că ea trebuie să muncească 30 de ani și să nu cheltuie nimic din ceea ce câștigă pentru a putea să-și cumpere un apartament
mic, cel mai mic apartament, cel de 20 de metri pătrați, 25 de metri pătrați. Foarte multe persoane se simt uitate din cauza luptei pe care o duc zilnic, o luptă de supraviețuire în unul dintre cele mai bogate orașe din lume, pentru că dacă vrei să beneficiezi de un astfel de apartament de la stat, de acele locuințe publice, trebuie să aștepți între 5 și 10 ani pentru a deveni disponibilă. Și după cum vă spuneam mai devreme, nepăsarea statului față de bunăstarea acestor oameni vine din urmărirea profitului și menținerea unei versiuni, unei imagini a Hong Kongului acolo sus, pentru menținerea unei imagini de top, de lux, pentru că, când ne gândim la Hong Kong, când vedem imagini cu Hong Kong, vedem lux, opulență, vedem ceva, nu știu, asemănător cu Singapore, cu New York. Dar da, lucrurile sunt triste. Aici văd că avem foarte multe materiale. Să știți că astăzi este duminică, motiv pentru care foarte multe locuri, afaceri, magazine sau ce-o fi pe aici sunt închise. Restricțiile deliberate impuse de stat privind oferta de teren au făcut ca în Hong Kong să găsim una dintre cele mai scumpe piețe imobiliare din lume, cu proprietăți care costă în medie de 4 ori mai mult decât în New York, spre exemplu. Asta și pentru că, vă spuneam, în Hong Kong statul este proprietarul peste aproape toate terenurile. 27% din veniturile guvernului provin din vânzarea de proprietăți. Asta spune multe. Asta înseamnă că oamenii care trăiesc în aceste cuști, sicrie, spuneți-le cum vreți, sunt lăsați în urmă în timp ce statul urmărește profitul, lucrând împreună cu un număr mic de conglomerate imobiliare. Locuințele publice nu sunt o prioritate pentru că nu aduc același profit. Pentru mulți, amploarea și condițiile acestor locuințe pot părea alarmante și ieșite din comun, având în vedere că Hong Kong este un oraș de talie mondială, dar pentru oamenii care trăiesc într-un stat dezvoltator, unde rațiunile economice sunt puse înaintea bunăstării, acest mod de trai nu e rar și uneori se vede chiar din ferestrele celor bogați. Asta ne spunea și ghidul ceva mai devreme. Eu am încercat să reproduc folosind cuvintele mele. Ea a folosit termeni mult mai duri. Nu am vrut să filmez chiar tot, pentru că în momentul în care a folosit o singură țară, două sisteme, a folosit ghilimelele și a lăsat de înțeles că nu este așa. De foarte multe ori a folosit termeni duri, dar trecem peste. Da, bogații care trăiesc în zgârienori sau prin zonele unde, chiar și prin aceste zone, sunt oameni de afaceri care au construit și construiesc, ei bine, ei văd acele case, acele apartamente împărțite în 5, în 10 de la balcon. Și nu știu, pe mine unul m-ar face să mă simt ciudat să trăiesc într-un astfel de loc. Acum, cine sunt eu să-i judec sau să-mi dau cu părerea? Bine, să-mi dau cu părerea, cu toții putem să ne dăm cu părerea. Acum cred că mai există o problemă despre care, uite, ghidul a uitat să ne spună, sau poate că nu e o problemă, poate că așa cred eu, dar din punctul meu de vedere e o problemă. Gândiți-vă să locuiți în 9 metri pătrați. Sigur apar probleme mentale, depresie și tot ce vine la pachet cu un astfel de trai. Sigur, este imposibil. Și în acest parc trăiesc foarte multe persoane. Au locurile lor pentru că au valizele legate cu lanțul de aceste ringhiere. Este o zonă mai sensibilă, doar că nimic, absolut nimic nu vezi pe stradă, totul este în spatele cortinei. Cât de frumos, chiar lângă zgârienori. Oamenii se simt nedreptățiți. Asta am înțeles din discuțiile pe care am reușit să le port în aceste zile, din felul în care ghidul ne povestea cum stau lucrurile aici. Au impresia și sunt de părere că autoritățile, statul, se uită doar spre oamenii cu bani, iar ceilalți, marea majoritate, zic ei, sunt uitați. Aici mă refer chiar și la clasa medie. O să trec printr-o zonă interesantă unde avem doar imigranți care au ieșit la picnic. Nu se supără pentru că filmez, pentru că și ei fac live-uri pe TikTok de aici. Picnic în spatele blocului. Sunt aceleași fete din Filipine. Majoritatea sunt bune, nu fug de cameră, sunt deschise, sunt vesele. Repet același lucru. În spatele blocurilor este curat, altfel acele fete nu ar întinde masa acolo, nu ar mânca
pe acolo. Am ajuns într-o altă lume, dragi prieteni. Am mers 5 minute pe jos. De fapt, dacă fac dreapta, dau din nou de oamenii ai străzii. Cam așa arată scările de bloc în această zonă. Suntem pe aceeași parte a insulei, adică nu am trecut pe insula numită Hong Kong, nu am ajuns acolo. A apărut mirosul de parfum, sticle, zgrienări. Istoria se repetă. Ai crede că pe aici avem oameni ai străzii, dar nu este deloc așa. Adică pentru mine este ciudat să văd asta, mai ales într-un astfel de oraș. Sunt obișnuit să văd oameni ai străzii care stau pe jos, dar nu oameni care fac picnic, care au ieșit să mănânce, pentru că în apartament nu au loc. Este noaptea minții, este de Doamne ferește, pentru noi, pentru mine cel puțin. Pentru ei e normalitate. Nu aș vrea să cred că aceste femei dorm pe aici, toate că sunt și oameni care dorm. Eu sper că ele într-adevăr nu au spațiu în apartamente și mănâncă în stradă. Sam Shui Po, cred că am pronunțat bine, așa se numea cartierul pe care l-am văzut mai devreme. Cartierul mai sărac, nu aș vrea să-l numesc Mahala, chiar dacă mulți oameni, multe persoane de aici îl numesc așa. Eu am văzut cum arată cu adevărat o Mahala. Pe afară totul este normal, problema e la interior, dar să știți că se poate mai rău. Acum am ajuns în piața femeilor, este tot pe partea aceasta și am zis să arunc o privire înainte de încheiere. Foarte multe femei care lucrează, dar nu știu dacă acesta este motivul pentru care piața este numită așa. Cred că se numește așa pentru că vii aici doar pentru cumpărături, pentru shopping, pentru haine. Acel copil doarme într-o cutie. Bine, este cutia pentru marfă, dar se vedea că e obișnuit cu așa ceva. Știți că este o piață foarte mare, bineînțeles, saloanele de masaj, restaurante. Am luat-o puțin prin spate pentru a fugi de îngrămădeală. Haideți să vedeți cum arată și pe aici. Cred că 80% dintre persoanele pe care le văd în jurul meu sunt femei. Bijuterii, haine, avem și turiști, haine contrafăcute, dar suntem totuși în China. 2 tricouri pentru 200, 100 tricoul, $100. $100 sunt aproximativ 10 euro. Este simplu, doar că de multe ori uit, schimbând atât de des țările, mai acolo nu-ți mai stă gândul. Totul este contrafăcut aici, dar pentru turiști cred că este aur, pentru că sunt făcute bine. Au experiență și sunt renumiți acești oameni când vine vorba de lucruri contrafăcute. Acum, fie vorba între noi, o mare parte, nu vreau să dau procente pentru că m-aș duce aproape de 100%, dar nu este așa cum numesc. O mare parte din site-urile care vând îmbrăcăminte, vând bijuterii, vând creme, nu doar în România, ci în Europa. Vă vând lucruri de aici, lucruri contrafăcute la prețuri foarte mari, la prețuri de produse originale de multe ori. Acum înțeleg de ce am văzut și văd atât de multe haine de firmă în jurul meu, haine genți, sunt de aici. Dar nu toată lumea cumpără de aici, pentru că avem și așa ceva. Înghețata copilăriei, voiam să spun. Aș mânca și eu. Cred că este momentul să închei acest vlog, să traversez pe partea cealaltă. Vă mulțumesc mult pentru că ați rămas până la final, pentru că ați urmărit și acest vlog. Contează foarte mult atât pentru mine cât și pentru acest canal de YouTube, pentru că fără voi nimic nu ar fi posibil. Vă rog să distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume, mai ales vreau să ajungă persoanele care spun că la noi e rău și că la noi prețurile au luat-o razna. Au luat-o razna, nimic de zis, dar vreau să vadă că se poate mult mai rău, așa că distribuiți acest vlog. Să-mi spuneți ce credeți despre acest lucru, ce ar trebui să facă autoritățile sau ce ar trebui să se întâmple pentru ca oamenii să nu plătească 500 de euro pentru 9-10 metri pătrați și să aibă bucătăria sau toaleta la comun cu alte persoane. Nu știu ce e de făcut. Statul deține totul, statul deține puterea, statul deține pământul. Așa că nu știu ce să zic. Statul este cel vinovat? Cine este statul? Așa, asta este întrebarea. Da, ne lungim și intrăm în alte polemici. Cert este că pentru foarte multe persoane de aici este greu, este o luptă de supraviețuire, o luptă nedreaptă și, așa cum vă spuneam mai devreme, ei consideră că
statul, autoritățile nu știu, au fost abandonați de către autorități. Asta că ne-am blocat, cam așa este în această parte a lumii. Se merge umăr la umăr. Vor mai veni vloguri pentru că de aici o să luăm un tren de mare viteză, sunt curios și da, o să mergem în China continentală, o să mergem pe continent. O să vedem cum stau lucrurile cu adevărat acolo, în China comunistă. Vreau să văd multe lucruri, așa că rămâneți în continuare alături de mine. Vă mulțumesc mult pentru tot și ne vedem data viitoare tot aici pe YouTube într-o nouă aventură. Până atunci, eu vă spun numai bine!